Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la Zodia Taur, săptămâna 9-15 iunie. Haideți să vedem această ceașcă de cafea pentru cei din Zodia Taur în săptămâna 9-15 iunie. Aici pot să spun că se simte o energie destul de profundă, dar tensionată. Este o săptămână care testează răbdarea, stabilitatea și capacitatea de a lăsa controlul. Aici mai văd o legătură puternică cu trecutul. Eu nu cred că voi ați uitat o persoană sau o situație din trecutul vostru. Poate fi vorba de o persoană din zodia Rac sau cu ascendentul în zodia Rac, Scorpion, dar poate să fie și o situație care s-a întâmplat în zodia Rac, în perioada zodiei Rac. E vorba de o situație nerezolvată sau de o persoană care încă te ține emoționat. Voi, într-adevăr, sunteți persoane care simțiți nevoia de stabilitate, dar totodată apare și o dilemă. Ce ai construit îți mai aparține cu adevărat? Poate că voi într-adevăr, ați construit ceva, o firmă, o casă, orice, pe care a trebuit să le abandonați dintr-un motiv sau altul. Și cumva ați rămas ancorate în acel trecut. Dar aceasta este o săptămână în care un atașament vechi se clatină. Poate o relație, un loc de muncă, o obligație de familie sau un jurământ față de o identitate trecută. Dar este clar că aici, această săptămână este o săptămână cu schimbări. În planul iubirii este o posibilă distanțare într-o relație. Pentru că cineva nu mai comunică la fel sau poate fi vorba inclusiv de o dispariție, pur și simplu. Dispare persoana pentru câteva zile. Dacă ești singură, poți simți atracție față de cineva din trecut sau care poartă o vibrație familiară. Însă trebuie să fii atentă pentru că acest om nu e ceea ce pare. Și mai degrabă este o lecție despre nevoia ta de siguranță. Nevoia ta de libertate interioară. Cumva tu vezi în această persoană perechea potrivită. Doar că nu tot ce este la exterior, ce se vede la exterior, este și în interior. În carieră, o cale profesională pare să se încheie sau cere o reformulare completă. Posibil conflict cu o autoritate, șef sau chiar colaborator care ignoră contribuția ta reală. Este o săptămână în care trebuie să accepti tăcerea.
tăcerea comodă sau exprimarea clară, chiar dacă riști să pierzi totul. Pentru că dacă nu ceri ce meriți, vei fi mereu susținută doar cât să nu pleci din locul respectiv. Este o săptămână în care trebuie să îți asumi riscuri. Acolo unde vrei, da, pot fi riscuri să câștigi sau pot fi riscuri să pierzi. Riscul îți aparține, dacă vrei sau nu vrei. Dacă vrei doar să câștigi, e clar că mai bine stai liniștită. Dacă te riști indiferent ce se întâmplă, în unele situații poți câștiga. Pe partea de sănătate, văd că anumite emoții nespuse se somatizează. Posibil să aveți un disconfort la stomac, gât, pe chakra exprimării, sau umeri, presiuni inconștiente. Dar ai nevoie de un detox emoțional care poate fi prin scris, prin plâns, mers în natură sau chiar izolare conștientă. Puneți mâna, luați o foaie de hârtie și scrieți pe ea tot ce simțiți. După care puteți arunca foaia de hârtie, o puteți arde, puteți face absolut orice doriți voi cu foaia de hârtie. Dar puneți-vă acele emoții nespuse, nerostite pe acea foaie de hârtie. Mesajul corpului îți spune că te ține dreaptă, dar dacă nu te eliberezi, o să te înconvoi. Pe partea de finanțe, apare o oportunitate de creștere financiară, dar cere efort susținut și ieșire din rutină. Poți primi o veste bună legată de bani, dar va fi legată de curajul tău de a spune gata fără niciun fel de compromis. Fii atentă la investiții grăbite sau la cheltuieli făcute din epuizare. Banii or să vină la tine în momentul în care îți respecti valoarea, nu când te sacrifici în continuu pentru alții. Surpriza din ceașca de cafea pentru voi cei din zodia Taur: ceva ce ai crezut mort în tine prinde viață din nou. Poate fi o pasiune uitată, un vis îngropat sau o versiune autentică a ta care acum se trezește. Dar pentru asta este nevoie să spui stop unei surse de epuizare din viața ta. În această săptămână pot să spun că cei din zodia Taur sunt testați exact acolo unde doare, adică în loialitate, în răbdare și teamă de schimbare. Dar exact aici se află puterea voastră. Dar încă nu ați reușit să o descoperiți. Și să vedeți cât de puternici puteți fi fără aceste frici, fără aceste temeri. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei din zodia Taur. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!